Bună dimineața, bună ziua sau bună dimineața, cum v-ați obișnuit, e ora 1 și ceva după masă și știu că am lipsit mai mult de pe internet. Cum nu sunt expediții, am făcut vlogurile cu mașinile care voi continua, fiindcă foarte mulți au scris că e benefic ceea ce fac și acum încerc să fac o promisiune online la voi. O să fac vreo 2-3 vloguri săptămânale, o să mă împli puțin mai mult, chiar am niște idei și vine și vara și vom face aventuri, sperăm că se vor deschide și granițele, măcar în Europa sau în împrejurim, ca să putem merge în aventură. Și acum vin cu un vlog mai special, nu vom vorbi despre mașini și despre niște chestii care se pune pe mașină și vreau să vă prezint, nu mașina, și mașina e ok, o să fac un vlog, că mulți care mă urmărești deja sunt informați că pe lângă Duster am achiziționat și un Toyota Land Cruiser, dar voi face un vlog cu Toyota, dar acum vreau să vă prezint cortul de plafon. Cine ne urmărește pe Facebook știe că am pus niște poze. Un cort plafon de la James Barraud. O să vă explic de ce am ales această marcă, cum funcționează. Acum spun să scoateți chipsurile, berea, popcorn, că poate va fi un vlog mai lung, dar vreau să vă prezint cum stă camera asta. Aiurea. Vreau să vă prezint cortul de la A la Z și înainte să vă arăt cum se deschide, cum funcționează, este normal să vă povestesc de ce am ales această marcă, de ce am ales acest cort, fiindcă piața este plină. Sunt corturi premium și sunt corturi de entry level. Probabil că cine este în domeniul de aventură știe chestia asta. Eu am ales un cort premium, fiindcă nu cumpăra numai un cort și James Barraud a fost primul care m-a convins, fiindcă am văzut și în Australia, și în America, și în America de Sud, și în Rusia se folosește și am zis că hai să mă documentez. M-am documentat vreo jumătate de ani și am ajuns la concluzia, vorbind și cu niște prieteni care deja o folosesc, că eu voi alege James Barraud. În primul rând am zis că nu doresc un cort chinezesc care este făcut în aceeași fabrică și numai diferite firme pun numele. James Barraud m-a convins, fiindcă este fabricat în Portugalia, se fabrică la comandă fiecare cort. O să vă explic cum se achiziționează. Nu sunt plătite James Barraud, deci n-am nicio legătură, dar am comandat un cort, am plătit. Deci nu am absolut, nu doresc să fac o reclamă finanțată sau ceva, dar îmi place și am zis că ce-i frumos merită prezentat. Și plus că n-am găsit nici pe limba română, absolut nu am găsit video când am căutat corturi de la James Barraud. Și studiind foarte mult ce cort să-mi aleg, a rămas în joc, la urma urmei, 3 corturi premium de la Majolina italian, care e fain, aproape identic, dar nu mi-a plăcut cum se deschide, deci puțin altfel, dar probabil că este foarte bun. iCamper, care v-ați lovit pe Facebook, reclamă, deci au o reclamă, un marketing foarte agresiv. Și James Barraud, foarte aproape am fost de iCamper. Cine este în grupul nostru Neo Expedition România știe că am și luat legătura, au reprezentanță în România, dar nu ne-am putut înțelege ceva, nu știu, nu am fost convins că vreau să aleg acel cort, chiar dacă este foarte bun, să nu înțelege greșit, și am rămas cu singura soluție, James Barraud. Am băgat în Google James Barraud, în România nu există reprezentanță, hopa, zic, sunt aproape de graniță cu Ungaria și știu limba maghiară. James Barraud, nu există reprezentanță. După ce mi-am dat seama, hai să caut pe firma mamă, deci la portughez,
și mi-a dat cea mai apropiat reprezentanță, C Republic, deci Cehia. Am sunat la numerele afișate în Cehia, vorbeau engleză și mi-au zis, era în februarie, am zis că vreau să comand, să-mi trimită și prețul la cort, vreau să comand cortul. A fost foarte amabil, sigur mă poate ajuta, dar dacă fac comanda acum, sigur plată înainte, cortul va veni undeva în iunie-iulie. Și am zis că nu-i bun, că totuși eu vreau să plec în iunie deja cortul. Au zis că n-au altă soluție. Și a doua zi zic, hai să trimit măcar un mail la fabricant, la producător din Portugalia. Am trimis un mail pe limba engleză și primit răspunsul maxim o oră de la sales managerul Antonio Martins, care mi-a spus, da, sigur, România nu avem reprezentanță, dar cu mare plăcere vă trimitem direct de la fabrică. Mi-a trimis condițiile care s-a părut ok și cel mai important lucru a fost că termenul de livrare mi-a zis 24 aprilie, care am zis, super ok. A trimis lista de prețuri, sunt mai multe modele de la James Bond. Eu am ales modelul cu scrie Evasion, Evo. Sunt care nu se deschid așa cu alte deschidere, sunt acolo pe jamesbarod.com, vedeți, sunt cred că vreo 12 modele. Eu am zis că pentru ceea ce fac eu, ăsta o să-l iau. Am zis, da, domnule, doresc, și mi-a zis ce culoare și sunt mai multe, deci normal ei au trei culori care sunt în prețul standard, alb, gri și negru. Pe data am optat pentru negru, dar mi-am dat seama, în vara e cald, se încălzește, griul era mai închis, nu era culoarea mașinii și ea nu bătea, zic să iau alb, atunci alb merge cu orice mașină. Dar cine dorește să comande, se poate alege, cred că din o 600 de culori, deci poți să dai culoarea mașinii, dar costă 150 de euro mai mult dacă tu îți alegi culoarea. Am zis că nu mă complic, poate nu nimerește exact culoarea, cine știe, zic să iau alb și e ok, nu se încălzește așa albul și am optat pentru culoarea albă. Foarte prompt, când am zis gata, vreau să comand, mi-au trimis factura pro formă, am achitat. Probabil că după 3 zile a intrat banii la ei în cont și atunci am primit un e-mail, domnul Vertici, cortul se pune în fabricație și până în 24 aprilie primiți. Deci ei așa procedează, când ai lăsat o comandă sigur ai achitat, se apucă de făcut cortul, se fabrică exact, sunt foarte multe filmulețe pe YouTube-ul la James Baron, de acolo se fabrică în Portugalia și am stat februarie, martie, oare o să vină cortul, că tu ești obișnuit, că totul alunecă și nu vine și o să spună, domnule, dar din cauza COVID, din cauza canalului Suez, că s-o zăpăci vaporul ăla și întârzie. Și odată, în data de 10 aprilie, sună telefonul de la Kühne & Nagel, firmă de transport internațional, care m-a sunat, domnule, sunteți acasă că vă aduc un colet din Portugalia. Deci am rămas surprins că în loc de 24 aprilie, în 10 aprilie a venit cortul. M-am bucurat enorm, că nici n-am avut barele comandate de la Toyota, barele Thule. Am sunat repede la Baia Mare, la reprezentanță, au pe stoc și m-au ajutat băieții imediat. Deci, cam asta este povestea și comanda, de ce am comandat James Barod. Am mai vorbit cu niște italieni, mulțumesc Claudiu Dobriță pentru recomandare, care folosesc acest cort și umblă în jurul lumii și sunt foarte mulțumiți. După ce a ajuns și am desfăcut și am văzut calitatea extraordinară premium, ca și un iPhone, când prinzi în mână vezi că e premium, așa și cortul. Nu mi-a părut rău că am comandat James Barod. Și acum mulți parcă văd că spun acolo, dar mă, atâta prostii vorbesc, spune și prețul, că ăsta interesează pe toată lumea. Și când vând mașinile preț. Da, nu este secret. 2100 de euro plus TVA a fost cortul acesta Evasion. Cam acolo se mișcă toate, plus minus 100 de euro, depinde de model. Deci 2140 de euro plus TVA și încă 390 de euro a fost transportul până aici, la Petin. Stăm lângă satul mare, la țară. Până aici a dus șoferul. Cu deschidere colet, puteam să verific dacă nu este lovit sau ceva. Foarte profi a fost și firma de transport. Mulțumim. A ajutat chiar să ducem înăuntru. Cortul. Acum cred că am vorbit așa de mult că
trebuie să vă arăt cortul. Deci cortul are undeva la, nu vreau să vă mint, mi se desfăcut și pantofii, nu vreau să vă mint, undeva la 48-50 de kg. Este ok, dacă verificați alte corturi sunt mai grele. Eu neapărat am vrut cu hard case. Deci nu am vrut cu husă, că sunt ăla mai ieftină cu husă, nu, eu am vrut, cum am zis, foarte important, ca să pot deschide cortul maxim într-un minut. Și dacă dimineața te trezești și este umed, mai ales dacă ești în munți, pe hard case să fie umezeală, nu înăuntru, că la ai camper se deschide așa și după aceea dimineața tu când pornești, de exemplu, la 7, totul este ud și așa ud împachetezi. Deci ăsta are un avantaj și acest lucru m-a convins să iau James Barrow. Și acum, haideți să deschidem cortul până ce nu se descarcă camera. Mă uit 5-7%, dar mai am o baterie, nu-i problemă. Deci, dacă deschizi mașina, așa. Deci prima dată desfacem de aici. Trebuie apăsat cele două butoane. Cu o mână țin camera și puțin mai greu, așa că n-am nimeni cine să mă ajute. Deci probabil dacă nu ar trebui să filmez cu o mână, cu două mâini, ar merge mult mai fain. Așa. Și acum urmează, e mașină mare, trebuie să deschid ca să urc. Urmează să împingem sus și merge automat, cum ați văzut. Deci spatele s-a ridicat. Urmează fața. Spun încă o dată, am o mână. Desfaci. Nu știu dacă ați cronometrat, undeva la 12 secunde suntem probabil. Deci dacă ajungi noaptea obosit undeva, e important să deschizi foarte rapid și împingi fața. Deci cum vedeți, cortul deja se deschide. Deci deja este deschis. Acum o să spuneți că doar stă cam aiurea și vă arăt de ce stă. Imediat o să... Nu știu cum să fac cu camera. Deci am zis, sunt singur. Încerc să am un trepied, să pun camera jos. Da, să și să vedeți ceva. Nu știu dacă se vede ceva, trebuie să mă aplec. Așa, se vede cât de cât. Numai să pun scara. Aici este scara. Bine, normal se împachetează în cort scara. Deci nu trebuie separat să aveți loc pentru scara. Se pune scară din aluminiu, foarte ușor. Și haideți să urcăm sus. Trebuia să chem un ajutor și pe cineva cine să prindă camera, dar acum ne descurcăm, chiar dacă mâna intră și bine, iarăși am o mână. Normal, asta se pune aici sus. Ia ce greu singur. Ajutor! Cineva să prinde camera. Stați că fac o chestie mișto. Ui, bă, așa e frumos vlogul, că nu e regizat. V-am pus pe voi în cort până ce închid asta. Deci sus se prinde. O să vă arăt cum se prinde. Așa. Și mă urc în cort. Ai. Sunt înăuntru. Stai să aprind lumina, am și lumină. Deci, așa. Încă o dată, așa. Aici am urcat, am jos pantofii că să nu mă doresc. Și asta v-am zis, de ce stă așa? Aici avem, împingem. Și ați văzut, stă drept. Poți să pui pe el 100 de kilograme și la vândă 80 km/h scrie că rezistă. Deci, am intrat în deci. Profesoara mea din limba română zice că nu începe o propoziție cu deci. Aici se poate închide, deschide și să facem un pic de lumină. Și de ce?
este Evasion, căi panoramic și vă arăt cum se face panoramic să fie și frumos. Un fermoar. Ăsta imediat o dai jos și deja, hello world, hello lume, tot așa, deschis, că dacă stai la mare, la munte, să ai plafonul panoramic, să te vadă lumea. No, sper că o să vă placă și așa vlogul, că sunt și cameraman și prezentator și am o mână. Tot așa și aici se deschide în jos, ca materialele nu pot să vă arăt, nu prea se vede pe video de calitate, nu plouă, e 100%. Și așa se deschide. Și aici mai ai un geamuleț. Scara se poate pune și dincolo, deci în amândouă părți are opțiune pentru scară. Așa, cum vedeți, și aici se deschide. Și o să vedem pe vecinul. Era vlogul mai fain în pădure, la mare, deci, cum vedeți, stai foarte bine în cort. Casa lui mami. Deci panoramic 100%. Și acum parcă văd că unul spune, ți-o răspunde și dimensiunea, 2 metri lungime, eu am 1,96 și vedeți, nu știu dacă se vede, stau foarte comod, și 1,40 lățime. 1,40 are lățime, deci ca și un pat francez de 2 metri pe 1,40, stau foarte comod. Este o saltea, să vă arăt, destul de groasă. Mi-am cumpărat și un cearceaf cu această dimensiune, că nu am pus, dar un avantaj că usa acesta de pe saltea se poate spăla, deci are un fermoar, se poate deschide. Aici sus mai puteți să puneți lucruri. Ai o lampă care, dacă vrei, duci o gagică bună în cort sau cu soția și închizi tot, ai o lumină așa mai de, știți voi, nu vreau să spun, poate să uite și juniorii, așa ai mai puternic când te trezești și vezi că e șoșoacă lângă tine, să ai o lumină puternică. Cine? Deci am zis șoșoacă, nu o să mai tau ăsta din video. Cine mă mânește pe Facebook și chiar nu glumește, și n-am nimic cu doamna, că chiar nu fac politică, dar să știți că m-am trezit într-o dimineață, am fost singur acasă și am visat că doamna este cu mine în dormitor, dezbrăcată, și de atunci când mă vede lumea tot îmi scrie. Asta am spus în paranteză, n-are nicio legătură cu cortul, dar știți că eu nu dau din material, așa vă prezint cum sunt eu, glumind, asta e. Odată trăim, trebuie lucrurile să spus pe nume. Dacă ai visat, ai visat, asta e. Nu mi-a plăcut visul. A fost un coșmar. No, haideți înapoi la cort. Aici am un ventilator care, când închizi cortul, el deasupra, nu știu cum se vede, cum să ies, acolo merge pe solar și cum mergi, te deplasezi de la punctul A până la punctul B, se învârte și aerisește cortul. Deci e o chestie foarte faină, chiar super faină. Ce am uitat să vă mai prezint? Și păcat că nu se vede calitatea materialelor, deci de mare clasă. Aici mai poți să pui niște chestii. Telefonul e o chestie foarte faină, să pui telefonul aici când te culci, sau banii, sau chips, sau
o sticlă de pălincă care te țin cape, da, jumătate de litru de pălincă. Cam asta e cortul, nici nu vine să cobor. Cum are dimensiunile de 2 metri pe 1,40 și totuși Land Cruiser-ul este o mașină destul de mare, pe Land Cruiser arată bine. De aceea și n-am vrut să pun pe Duster. Nu știu cum arăta pe Duster 2 metri cu 1,40, probabil am văzut. Deci dacă căutați pe net, pe YouTube, James Barroad, sunt turcii mai pun pe Duster, deci eu zic că se poate. Sau pe un Jeep, cum avem aici, în parcul auto, nu mai este de mânzate, sunt rezervate mașinile astea și Jeep-ul, vine cineva din Iași, dar ăsta am zis tot pe iarăși în paranteză, se poate pune. Deci pe orice bară transversală se poate pune. Foarte important și ăsta mi-a și comunicat James Barroad, dar oricum dacă vreți să comandați o comunică, să fie minimum 80 de kg să poți pune pe o bară. Ce am primit de la Toyota rezistă la 87 de kg pe bară, deci e ok. Ajunge 2 bări. Dacă cumva la modelul dumneavoastră găsiți numai bare cu 50, care rezistă numai la 50 de kg, se poate pune 4 bări. Și am făcut cortul, poți să pui 8. Deci prinderea cortului chiar este super, deci nu trebuie să modifici absolut nimic. Prețul v-am zis, că îmi place foarte mult, v-am zis. Am cronometrat și cine mă cunoaște știe că nu mint. În 20 de secunde poți deja deschide și să stai în el. Acum, cum n-am avut cameraman și am avut numai o mână liber, a fost puțin mai greu, dar ați văzut că și așa merge rapid. Acum sunt niște teste la James Barroad, deci chiar 100 de kg sau 80-100 kg rezistă acoperișul. S-a testat la vânt foarte puternic, găsiți teste pe pagina lor. Deci nu mi-e frică că... Și foarte bine că stau sus, nu vin ursul să mă mănânce. Numai coșmarul ce am visat. No. A trebuit să închid cortul, o să pun undeva, o să rog aici mami acasă și o să rog să prinde ea camera până ce închid, să vedeți cum se închide, că chiar invers se închide, cum se deschide. Deci, pe dată am desfăcut spatele, după aceea fața și invers se închide. Foarte important, înainte să închideți, să trageți înapoi fermarul, deci să închidem, fiindcă așa spun ei, mai bine. Iarăși cu o mână. Închid și revin când am tras fermarele, că e mai simplu. Am tras, am închis, vedeți, cortul. Aici mai lăsat deschis, că trebuie să cobor. Și acum același lucru, trageți de... Acum deschid a doua oară, sunt încă beginner. Deci, pac. Și coborăm. Vin când cobor, că nu pot să țin nici camera. Așa arată închis. Am un ajutor acum pe mama și vă arăt cum se închide. Deci luăm scala. Foarte simplu. Pe mine. Alo, pe mine. Se bagă în usă. E simplu. Le fac și pe mama cameraman. Se bagă în usă, e foarte simplu. Vedeți? Usă cu fermoar. Fermoar, cum spune francezul. Chiar dacă nu știu limba franceză. Și se pune înăuntru. Cine e înalt e ușor. Deci scara am pus înăuntru. Deschid ușa că e mașina mare, pe mine să mă fie capul așa. Tragem. Și acum închidem cortul. Are aici un mâner. Se bagă materialul.
E simplu. Aici trebuie aranjat să fie înăuntru. Tot pe în afară să fie înăuntru. Iau puțin camera. Rup dincolo. Gata, mulțumesc. Acum încep singur, mai departe. Mama m-a ajutat. Deci, încă o dată aranjez totul să fie înăuntru, este foarte simplu. Și vedeți, am aici tot așa un fel de mâner și tragi jos. Și aici din nou aranjez frumos, ia cu o mână, dar merge și tragi jos. Aici a ieșit mânerul ăsta, cum vedeți. Na. Și asta dacă ești singur în aventură, dacă sunteți doi în aventură, deja era de mult închis și plecat pe drum. Închid și ușa de la mașină. Mă sună un număr. Știe că fac vlog și tot așa. Aici e afară, trebuie să verifici să nu fie adunat. Trebuie să verifici telefonul și revin. Și când fac vlogul mă gândesc la clienți, că am văzut că mă sună un client foarte important care vine pentru o mașină rezervată, deci am aranjat aici, cum vedeți, și închid. Gata de plecare! Cam asta a fost. Spun, dacă aveam cele două mâini și nu era ocupată, o închideam mult mai rapid, așa zic eu, câteva secunde. Deci, James Barod Evasion. Pe jamesbarod.com puteți să alegeți modelele. Și da, parcă văd că foarte mulți spun, dom'le, ai dat 2100 de euro plus TVA, că acolo ăla mergi, stai o lună în Antalya, stai, cumperi o mașină, poți să mergi la Las Vegas, să joci poker. Da, dar odată îl iei, am mașină, nu mai am ce să dau bani pe mașină. Deci cine știe ce înseamnă să fii în natură, să nu trebuie să pui cotul jos și mult mai comod stai sus. Chiar poți să stai la malul mării, că chiar dacă camparea nu este permisă, tu nu mă parchezi, că nu scoți nimic pe lângă mașină. Deci e un avantaj foarte mare. Sigur, sunt coturi mai ieftine. De cine dorește și nu că nu permite, nu dorește să investească așa mulți bani, sunt coturi mai ieftine, probabil nu calitatea respectivă, dar și ele țin. Am prieteni care au coturi cu 3000 de lei și chiar sunt foarte mulțumiți. Eu am dorit acest cort, muncesc foarte mult, cine mă cunoaște știe, deci am zis că dacă muncesc vreau să și trăiesc un pic, că nu numai... Viața nu stă numai în muncă, trebuie să și cheltui pe ce-ți place și eu, cum mă știți, am investit foarte mulți bani în expediție, asta viața mea, alții investesc în vile, jacuzzi, ar fi bun un jacuzzi, dar mai bine cortul. Și mie așa îmi place, dar sunt mulți și mulți care sunt user pe grupul nostru Neo Expedition România, care după ce am povestit că am comandat cortul, am comandat și ei de la James Barod, abia aștept să ne vedem. Apropo, 14, 15, 16 mai ne vedem la Camping Fine. Cine este în grupul Neo Expedition România, sau dacă nu sunteți, intrați rapid în grupul nostru de aventură și se mai poate, sunt câteva locuri libere la Camping Fine, în județul Mureș, unde este foarte fain. Aveți un vlog pe pagina unde am făcut cu George, cu managerul campingului. Eu zic că va fi fain, deci 14, 15, 16 mai ne vedem acolo, puteți să vedeți și cortul. Deci eu zic că
Cine vine acolo va fi super. Vom face foc de tabără, vom cânta, vom vorbi despre politică, despre aventuri. Știți cum e când sunt la băieții, fotbal, politică și mai nou aventuri. Și asta a fost prezentarea James Bar Road, așa amator cum am putut eu. Sper că nu o să vă supărați pe mine, că am avut numai o mână. Dar cine dorește să achiziție, poate că l-a ajutat acest video. Am zis încă la dimensiunea 2 metri pe 1,40. Așa, nu știu cât are, vreo... Aici în spate poate are un 30 de cm, aici vreo 25. Am mers cu 120 cu mașina, absolut nu este deranjat. Deci nu este deranjant deloc, nu se aude. Cum am zis la început și nu mai vreau să prelungesc, că deja am înjurat, o să vin mai cu mai mult în vloguri, să scrieți acolo dacă e nevoie. Vă spun ce m-am gândit, ce teme. În primul rând vreau să fac și următorul vlog va fi cu siguranță despre cum să alegem mașinile pentru off-road sau aventură sau overlanding, fiindcă tot timpul sunt discuții. Domnule, vreau o mașină pentru off-road, o pregătește super fain, am cunoștință, nu vreau să spun nume, o pregătit, o investit 10.000 de euro pentru off-road, cu niște anvelope din la crampoane, zici că e puța lui Băsescu, dar merge numai pe asfalt. Dar să vadă lumea că, uite ce mașină fain de off-road am, și când am mers împreună și trebuia să intrăm în noroi, au zis, bă, eu nu intru cu mașina în noroi, cum dracu să intru cu mașina în noroi. Deci, foarte mulți confundă off-road-ul, mersul în aventură, overlanding-ul. Chiar azi mi-a scris cineva pe Facebook, când am prezentat Land Cruiser, am pus câteva poze și au zis că Attila foarte bun pentru Siberia, pentru aventură, dar trebuie să schimbi roțile. What? Ia. Goodrich, all terrain, nou, jante originale. De ce trebuie să schimb dacă mă duc în Siberia? Explică-mi și tu mie. De ce? De ce să pun jante care iese până aici și dau totul cu noroi? De ce? Să vadă lumea că am sculă mare. Ăla ajunge dacă vede soția. Acum, sincer, deci, în primul rând, nu știu de cât ori ai fost în aventură, cel care mi-a scris. Cum am spus, în Siberia, mai ales poți să mergi cu un Tico, fără probleme. Deci, aici încurcați foarte mult și am deviat de la cort în vlogul următor. Deci, în vlogul următor încerc să vă povestesc, totul este opinia mea. Ce înseamnă o mașină pentru off-road, pentru overlanding și să nu confundăm aceste lucruri. Să fie tot ok și în buget minim să scoți o aventură foarte faină, că asta e important. Dragilor, vă pup cu James Baron cu tot. Vă aștept în grupul nostru Neo Expedition România. O să vine vara și vom face niște aventuri super faine. M-am pupat, pa, pa!